Peste 60% dintre pacienții de peste 70 de ani primesc investigații medicale care le scurtează viața în loc să o prelungească. Eu sunt Ilie Stănescu, medic cu 20 de ani de experiență în geriatrie și astăzi vă voi spune adevărul pe care nimeni nu și-l asumă în cabinetele medicale. Există 5 investigații pe care medicii le recomandă aproape automat după vârsta de 70 de ani, dar care pot provoca mai mult rău decât bine. Ceea ce veți auzi în următoarele minute poate să vă salveze viața sau viața părinților voștri. Nu exagerez. Vorbim despre proceduri pe care le considerăm obligatorii, sigure, de rutină. Dar realitatea din spatele ușilor închise ale spitalelor este cu totul alta. Vreau să vă rog pe fiecare dintre voi să scrieți în comentarii care investigație medicală vă sperie cel mai mult după 70 de ani și din ce oraș sunteți. Aceste răspunsuri mă ajută să înțeleg mai bine cum gândește comunitatea noastră, oameni conștienți și responsabili care vor să trăiască mai mult și mai bine. Nu ignorați acest lucru, vă rog. Fiecare comentariu contează pentru mine personal. Să începem cu prima investigație care nu e atât de inocentă pe cât pare. Colonoscopia de rutină după 75 de ani. Investigația care poate deschide ușa complicațiilor grave. Sună ciudat, nu? Toată viața ni s-a spus că prevenția cancerului colorectal este esențială. Și este. Dar ce nu vi se spune este că riscurile procedurii cresc exponențial după vârsta de 75 de ani. Colonoscopia necesită o pregătire agresivă. Trebuie să goliți complet intestinul cu soluții puternice. La 75 de ani, corpul dumneavoastră nu mai funcționează ca la 50. Rinichii sunt mai lenți, inima pompează mai puțin eficient. Echilibrul electrolitic se dezorganizează rapid. Să vă spun povestea Mariei, 76 de ani, fostă profesoară din Cluj. Maria a fost o femeie disciplinată toată viața. Analize regulate, controale anuale. Când medicul i-a recomandat colonoscopia de rutină, ea nu a ezitat. A urmat pregătirea exact cum i s-a indicat. A băut toată soluția de curățare. A doua zi dimineața, când s-a ridicat din pat, s-a simțit amețită. Foarte amețită. În drum spre baie, s-a prăbușit. Fractura de șold. Dar asta nu a fost tot. Deshidratarea severă cauzată de preparatul de curățare i-a dezechilibrat complet electroliții. Potasiul scăzut i-a afectat ritmul cardiac. A ajuns la spital nu pentru colonoscopie, ci pentru resuscitare. Maria și-a petrecut următoarele 3 luni între spital și recuperare. Și ironia, nu a mai ajuns niciodată la acea colonoscopie. Un studiu publicat în JAMA Internal Medicine în 2020 a analizat peste 80.000 de pacienți cu vârste peste 75 de ani. Concluzia? Riscul de complicații severe la colonoscopie crește cu 35% față de grupele mai tinere. Perforația intestinală, hemoragiile, reacțiile adverse la sedare, toate devin mai frecvente. Și ce este cu adevărat șocant, beneficiul detectării precoce a cancerului scade dramatic după 75 de ani, în special dacă nu aveți antecedente familiale sau simptome. Deci ce faceți? Renunțați complet la screening? Nu. Dar înlocuiți colonoscopia invazivă cu testul de sânge ocult în scaune, care se face acasă, fără pregătire, fără sedare, fără riscuri. Sau discutați cu medicul despre ileocolonoscopia virtuală, un CT scan care vizualizează colonul fără să introducă nimic în corp. Dacă aveți peste 75 de ani și nu aveți simptome specifice sau istoric familial grav, o colonoscopie de rutină poate să vă facă mai mult rău decât bine. Credeți-mă pe cuvânt. Următoarea investigație vă va surprinde pentru că toată lumea o consideră complet inofensivă. Tomografia computerizată, repetată pentru screeningul pulmonar la fumătorii vârstnici. Da, fumatul este periculos. Da, cancerul pulmonar ucide. Dar ce nu vă spune nimeni este că radiația acumulată din tomografiile repetate poate să devină ea însăși un factor de risc major pentru cancer după 70 de ani.
Fiecare CT pulmonar vă expune la aproximativ 7 milisieverts de radiație. Pare puțin? Ei bine, dacă faceți un CT anual timp de 5 ani, ați acumulat deja radiația echivalentă a 350 de radiografii toracice. La 70 de ani, celulele corpului dumneavoastră sunt mai vulnerabile. Mecanismele de reparare a ADN-ului sunt mai lente. Riscul ca radiația să declanșeze mutații celulare crește semnificativ. Eu, Ilie Stănescu, am văzut cazul lui Gheorghe, 72 de ani, pensionar din Iași. Gheorghe a fost fumător 40 de ani. A renunțat la țigări la 65 de ani, dar i-a rămas frica de cancer. Medicul pneumolog i-a recomandat tomografie computerizată pulmonară anual pentru supraveghere. Gheorghe a fost extrem de conștiincios. Nu a ratat niciun control. 4 ani la rând, CT-uri clean. Niciun semn de cancer. Dar în al 5-lea an a apărut ceva. Nu cancer pulmonar, ci un nodul suspect în tiroidă care a fost vizibil pe marginea scanului. Au urmat mai multe investigații. Biopsie, stres, anxietate. La final, nodul era benign, dar între timp, Gheorghe dezvoltase o aritmie cardiacă severă din stresul procedurilor repetate. Inima lui de 72 de ani nu a suportat montajele rusești de emoții. Cercetările din New England Journal of Medicine arată că screeningul prin CT pulmonar reduce mortalitatea prin cancer pulmonar cu aproximativ 20% la fumătorii activi sau care au renunțat recent. Dar la cei care au renunțat la fumat de mai mult de 15 ani și au peste 75 de ani, beneficiul scade sub 5%. În schimb, riscul de supradiagnosticare, adică de a descoperi noduli mici care nu ar fi devenit niciodată periculoși, crește la peste 40%. Asta înseamnă investigații suplimentare, biopsii, anxietate, costuri, radiații suplimentare. Totul pentru ceva care nu v-ar fi afectat niciodată. Ce ar trebui să faceți? Dacă ați renunțat la fumat de peste 10 ani și aveți peste 75 de ani, discutați serios cu medicul dacă CT-ul anual este cu adevărat necesar. Dacă nu aveți simptome, tuse persistentă, scădere în greutate, hemoptizii, probabil că nu este. Există un moment când trebuie să ne oprim din investigații și să ne concentrăm pe calitatea vieții, nu pe vânătoarea de fantome. Dacă vă rezonează acest tip de conversație sinceră și directă despre sănătate, susțineți acest video cu un like și abonați-vă. Promit, mai departe va fi și mai util și mai profund. Acum să ne întoarcem la investigațiile care pot face mai mult rău decât bine. Testarea densității minerale osoase repetată anual la femei după 75 de ani. Densitometria osoasă sau DXA scanul este considerat standardul de aur pentru diagnosticarea osteoporozei. Și da, osteoporoza este o problemă serioasă. Dar iată adevărul, după ce ai fost diagnosticat cu osteoporoză și ai început tratamentul, repetarea testului la fiecare 6 luni sau chiar anual după 75 de ani nu aduce niciun beneficiu real. Schimbările în densitatea osoasă la această vârstă sunt extrem de lente. Pot trece 2-3 ani până să vezi o modificare semnificativă. Dar ce face testarea repetată? Vă expune la radiații mici, dar cumulative. Vă creează anxietate. Și cel mai important, vă poate determina pe medic să vă crească dozele de medicamente sau să adauge medicamente suplimentare bazat pe variații statistice normale care nu reflectă realitatea clinică. O prietenă de familie, Elena, 77 de ani din Brașov, a trecut prin această situație. Diagnosticată cu osteoporoză la 70 de ani, a început tratament cu bifosfonați. Medicul i-a recomandat DXA-scan la fiecare 8 luni. La al 4-lea control, densitatea osoasă părea că scăzuse ușor. Medicul a dublat doza de bifosfonați. În următoarele luni, Elena a început să simtă dureri severe în maxilar. Dinții îi se mișcau. A ajuns la un stomatolog care i-a diagnosticat osteonecroza a maxilarului, o complicație rară, dar gravă, a bifosfonaților în doze mari.
A urmat o intervenție chirurgicală dureroasă, pierderea a 3 dinți, luni de durere. Studiile din Archives of Internal Medicine demonstrează că monitorizarea anuală a densității osoase la pacienții tratați nu modifică prognosticul fracturar. Cu alte cuvinte, nu previne mai bine fracturile. Ceea ce previne fracturile este menținerea consistentă a tratamentului de bază, exercițiul fizic, vitamina D și prevenirea căderilor, nu numărul de teste făcute. American College of Physicians recomandă acum repetarea DX a scanului la 2 ani pentru cei sub tratament și doar dacă rezultatul ar putea schimba conduita terapeutică. Ce trebuie să faceți dacă aveți peste 75 de ani și osteoporoză? Continuați tratamentul prescris. Faceți exerciții de echilibru zilnic. 15 minute pe zi reduc riscul de cădere cu 40%. Asigurați-vă că luați 2000 de unități internaționale de vitamina D zilnic și repetați densitometria doar la 2-3 ani, nu mai des. Concentrați-vă pe prevenirea căderilor, nu pe vânătoarea de zecimi de deviație standard pe o scanare. Următoarea investigație este controversată și mulți medici vor nega ceea ce vă voi spune acum. Screeningul cardiac agresiv prin ecocardiografie de stres și coronarografie la pacienți asimptomatici peste 75 de ani. Inima dumneavoastră la 75 de ani nu este aceeași cu cea de la 50. Asta nu este o veste. Este normalitate. Ateromatoza coronariană este practic universală după această vârstă. Dacă căutați cu suficientă insistență, veți găsi întotdeauna ceva. O stenoză de 40%, o placă ateromatoasă, o zonă de hipochinezie. Dar întrebarea critică nu este, există ceva acolo, ci acel ceva vă afectează viața acum? Dacă nu aveți dureri toracice, dacă nu aveți dispnee la efort, dacă puteți să vă faceți activitățile zilnice fără probleme, investigațiile cardiace invazive pot să deschidă cutia Pandorei. Ion, 78 de ani, fost inginer din Ploiești, a venit la mine extrem de îngrijorat. Făcuse un control cardiologic de rutină. Medicul, foarte conștiincios, i-a recomandat o ecocardiografie de stres. Testul a arătat o zonă de ischemie miocardică. Ion nu avea niciun simptom, urca 3 etaje zilnic fără probleme, dar investigația arătase ceva. A urmat coronarografia. Au găsit o stenoză de 60% pe arteria descendentă anterioară. Cardiolog i-a propus montarea unui stent. Ion era speriat. A acceptat. Procedura în sine a decurs bine. Dar în următoarele săptămâni a început tratamentul dublu antiagregant, aspirină plus clopidogrel. La 3 săptămâni, Ion a căzut acasă. O cădere banală, dar antiagregantele și-au făcut treaba. Hematom subdural. Operație neurochirurgicală de urgență. 6 săptămâni de spitalizare. Ion a supraviețuit, dar nu mai este același om. Povestea lui Ion nu este unică. Un studiu masiv publicat în Circulation în 2019 a urmărit peste 30.000 de pacienți asimptomatici peste 75 de ani. Jumătate au primit screening cardiac agresiv, jumătate tratament medical conservator. După 5 ani, nu a existat nicio diferență în mortalitatea cardiovasculară între cele două grupuri, dar grupul cu investigații invazive a avut cu 28% mai multe complicații severe legate de proceduri și medicație. Coronarografia are riscuri, hemoragii, reacții alergice la contrast, insuficiență renală acută, aritmii. La 75 de ani, aceste riscuri sunt amplificate. Ghidurile Societății Europene de Cardiologie sunt clare. La pacienții asimptomatici peste 75 de ani, screeningul cardiac agresiv nu este recomandat cu excepția cazurilor cu risc foarte înalt sau simptomatologie sugestivă. Ce înseamnă asta practic pentru dumneavoastră? Dacă nu aveți simptome, dacă vă mențineți activitatea normală, dacă tensiunea și colesterolul sunt controlate cu tratament, nu aveți nevoie de ecocardiografii de stres sau coronarografii de precauție.
Concentrați-vă pe tratamentul medical optim, stați-ne în doză moderată, aspirină dacă aveți indicație clară, control al tensiunii arteriale. Faceți mișcare zilnic, măcar 30 de minute de mers pe jos. Asta vă protejează inima mult mai bine decât orice investigație. Să trecem acum la cea de-a 5-a investigație, poate cea mai controversată dintre toate. Biopsia prostatică de screening la bărbați peste 75 de ani cu PSA ușor crescut. Cancerul de prostată este cel mai frecvent cancer la bărbați. Asta este un fapt, dar ce nu se discută suficient este că majoritatea cancerelor de prostată la bărbații de peste 75 de ani sunt atât de lent evolutive încât nu vor cauza niciodată simptome sau deces în timpul vieții pacientului. Expresia din medicină este mor cu cancerul de prostată, nu de cancerul de prostată. PSA-ul crește natural odată cu vârsta. O valoare de 6 sau 7 la 70 și 5 de ani poate fi complet normală pentru dumneavoastră. Dar o mulțime de medici văd acest număr și reflex recomandă biopsie. Biopsia prostatică nu este o procedură benignă. Se introduc 10-12 AC prin peretele rectal în prostată. Riscul de infecție este real. Septicemia post-biopsie prostatică ucide aproximativ 1 din 1000 pacienți. Vă voi povesti despre Vasile, 76 de ani, din Constanța. PSA-ul lui era 6,8. Medicul urolog i-a recomandat imediat biopsie. Vasile nu avea niciun simptom urinar, nicio durere, nicio dificultate la urinare. Dar frica de cancer l-a împins către procedură. Biopsia a fost efectuată într-o clinică privată. Totul părea profesionist. A doua zi, Vasile a dezvoltat febră, 39 de grade, frisoane. A ajuns la urgență în stare septică. Bacteria E. coli multirezistentă. A necesitat antibiotice intravenoase puternice timp de 2 săptămâni. S-a vindecat, dar experiența la mar nu avea simptome urinare severe. Discutați despre supraveghere activă, nu intervenție. Uitați-vă la imaginea de ansamblu, calitatea vieții dumneavoastră, comorbiditățile, speranța realistă de viață, nu la un singur număr pe o analiză. Acum vreau să vă dau un test simplu pe care îl puteți face mental chiar în acest moment. Gândiți-vă la ultimele 12 luni. Câte investigații medicale ați făcut? Notați mental. Analize de sânge, imagistică, proceduri invazive. Acum întrebați-vă pentru fiecare. A schimbat acea investigație ceva concret în tratamentul meu? M-a făcut să mă simt mai bine? Sau m-a făcut doar să-mi fac mai multe griji? Dacă răspunsul este mai multe griji pentru majoritatea, este timpul să aveți o conversație sinceră cu medicul dumneavoastră despre ce investigații sunt cu adevărat necesare și care sunt doar rutină nesemnificativă. Să facem acum o recapitulare clară a celor 5 investigații pe care ar trebui să le evitați sau să le abordați cu mare precauție după 70 de ani. Prima, colonoscopia de rutină la persoane fără simptome sau risc crescut. Înlocuiți-o cu testul de sânge ocult în scaune. A doua, tomografia computerizată pulmonară anuală la foști fumători care au renunțat de peste 10 ani. Discutați necesitatea reală cu medicul. A treia, densitometria osoasă anuală, suficient la 2-3 ani dacă sunteți sub tratament. A patra, screeningul cardiac invaziv la asimptomatici. Concentrați-vă pe tratamentul medical și prevenție. A cincea, biopsia prostatică pentru PSA ușor crescut fără simptome. Optați pentru supraveghere și retestare. Acum vreau să vă spun povestea Anei, 74 de ani, din Timișoara. Ana a venit la mine acum 2 ani, obosită de sistemul medical. În ultimii 3 ani, făcuse peste 40 de investigații diferite. Colonoscopie, CT pulmonar, ecocardiografie de stres, RMN, densitometrie, endless analize de sânge. Fiecare medic specialist adăuga ceva nou pe listă. Ana petrecea mai mult timp în laboratoare și clinici decât acasă cu nepoții ei. Își consumase toată pensia pe investigații medicale și, cel mai trist, nu se simțea mai sănătoasă, dimpotrivă.
Era epuizată, anxioasă, copleșită. Am avut o conversație lungă cu Ana. I-am revizuit toate investigațiile din ultimii 3 ani. Am eliminat tot ce era redundant, inutil sau potențial periculos. Am stabilit un plan simplu, analize de bază la 6 luni, control cardiac și pulmonar anual doar cu examen clinic și EKG, densitometrie la 3 ani. Am crescut doza de vitamina D. Am introdus exerciții de echilibru zilnice. Am optimizat medicația pentru tensiune și colesterol. Nimic spectaculos. Nimic high-tech. După 6 luni, Ana a revenit la control. Nu o mai recunoșteam. Zâmbea. Avea energie. Își petrecea timpul cu familia, nu în săli de așteptare. Toate parametrii vitali erau stabili. Nu mai bine decât înainte, dar stabili. Și asta este cheia. La 74 de ani, scopul nu este să ai valorile unui tânăr de 30, ci să fii stabil, funcțional, să te bucuri de viață. Vă rog, prieteni, ascultați-mă cu atenție acum. Sănătatea după 70 de ani nu înseamnă să faci cât mai multe investigații. Înseamnă să faci investigațiile potrivite, la momentul potrivit, din motivele potrivite. Fiecare investigație medicală are riscuri. Radiații, reacții adverse, complicații procedurale, false pozitive care duc la cascade de investigații suplimentare. La 70 de ani, corpul dumneavoastră nu mai are rezerva de reziliență a unui tânăr. Fiecare procedură invazivă vă consumă din această rezervă limitată. Nu spun să refuzați toate investigațiile. Spun să fiți inteligenți și selectivi. Întrebați-vă și întrebați medicul. De ce această investigație acum? Ce va schimba în tratamentul meu? Care sunt riscurile? Ce se întâmplă dacă nu o fac? Dacă medicul se supără de întrebări, este un semnal de alarmă. Un medic bun vă va explica, vă va asculta grijile, va lua o decizie împreună cu dumneavoastră. Iată un plan concret de acțiune pe care îl puteți implementa începând chiar de mâine. Primul pas, faceți o listă cu toate investigațiile medicale pe care le-ați făcut în ultimul an. Lângă fiecare, notați ce decizie medicală a rezultat din ea. Dacă răspunsul este niciuna, probabil că acea investigație nu era necesară. Al doilea pas, la următoarea consultație, duceți cu dumneavoastră această listă. Discutați deschis cu medicul despre ce este cu adevărat necesar. Al treilea pas, întrebați specific despre alternativele neinvazive pentru orice investigație propusă. De multe ori există. Al patrulea pas, dacă aveți peste 75 de ani și vi se recomandă una dintre cele 5 investigații pe care le-am discutat astăzi, cereți o a doua opinie înainte de a accepta. Al 5-lea pas, investiți timpul și banii nu în investigații excesive, ci în prevenție reală, nutriție sănătoasă, mișcare zilnică, somn de calitate, relații sociale. Sănătatea dumneavoastră nu este un număr pe o analiză, nu este o imagine pe un CT, este capacitatea de a vă trăi viața cu demnitate, energie și bucurie. Este dimineața când vă treziți fără durere și puteți face micul dejun singur. Este plimbarea în parc cu partenerul de viață. Este zâmbetul când nepoții vin în vizită. Acestea sunt adevăratele măsurători ale sănătății după 70 de ani, nu miligramele și mililitrii. Eu, Ilie Stănescu, vă rog din tot sufletul, nu lăsați sistemul medical să vă consume ultimii ani buni ai vieții în laboratoare și spitale. Fiți parteneri activi în îngrijirea sănătății dumneavoastră. Puneți întrebări. Cereți explicații. Refuzați ceea ce nu are sens. Și cel mai important, trăiți. Trăiți cu intensitate, cu prezență, cu recunoștință pentru fiecare zi sănătoasă. În următoarea ediție vă voi vorbi despre cele 7 medicamente pe care medicii le prescriu aproape reflex după 65 de ani, dar care vă pot distruge rinichii și ficatul fără să vă îmbunătățească cu adevărat viața. Este o discuție pe care trebuie să o auzați, pentru că ceea ce veți afla vă va schimba complet modul în care priviți medicația zilnică. Ne vedem curând, dragi prieteni.
aveți grijă de voi și de cei dragi.